Eu m-am înțeles. Serios, ce nu am fost cel mai frumos discurs pe la Muzeu despre poezie și care am putut să urmăresc eu însumi în mintea mea. Chiar Dumnezeu. Ai început să înțelegi? Stefan vorbește ca și mine. Vă citesc o bucată de poemă. O, care cam tot pleacă, cam pichit acum, că nu prea am pichit. M-am și uitat ochelarea acasă, bineînțeles. Pedica de la Broasca Verde. Mă rog, eu cum citat din Malcolm Lorilor, că brusc umbrele subțiri ale unor unghii răzlețe, însă și cicatricele și crăpăturile de pe pereți început să le parcă să roiască, astfel încât, ori încotro se uita, se năștea o altă insectă, de îndată răsucindu-se spre inima lui, în Malcolm Lorilor, la poarele vulcanului. 50 de vodcă, a zis spre bară, iar vocea lui sticlă pisată în sac de catifea și a vorbit cu spatele spre noi. Noi nu voim, fraților, să fiți în necunoștință, ca să nu vă întristați, ca și ceilalți care n-au nădejde și se tem de paianjeni. Să nu vă fie frică de paianjeni, doar ați văzut copiii trecând prin parcuri, cântând aiurea din fâiere de plastic. La fel și ei, munesc cu piciorușe, ca cloboței în seara de Crăciun, sună când intră noaptea pe ușă în șiruri lungi, ca nouă lungi pe șesuri. Să nu vă fie frică de paianjeni, nici chiar atunci când i-auziți foșnind în pernă, de unde ies și intră în așternuturi, mari, rozalii, cu foșca și căpșunii, și cu picioare aproape vegetale, vă mângâie pe buze și pe coapse, și pe sex, și încheieturi, acolo unde este pielea albă și e fină și este de mulți ani nemângâiată. Să nu vă fie frică de paianjeni, când mari, cât roșiile, ies din pereți pocnind de crapă tencuiala și urcă pe tavan, ori imobili cu ochii fixi, ca și trofeile de cerb par prinși în cuie pe perete. Să nu vă fie frică de paianjeni. Aproape-i vremea când o să coboare de sub acoperișul cârciumii, în pahare și în sticlele pe jumătate goale, negri ca niște boabe de piper, și peste pânza alba boții o să treacă. Zmucit de parcă ar trece în bărci mici de sticlă, flotă fragilă, împinsă cu viteză de mii de vâsle mici. Să nu vă fie frică de paianjeni. Se va întâmpla ca întoiul nopții să auziți din baie glasuri subțiri și cântecele, de parcă o grădiniță de copii s-ar fi mutat acolo, s-ar juca fetițe și băieți în groapa cu nisip de sub cuveta de fond. Dar voi intrați și veți vedea oglinda ca un arici, având în loc de țepi capete de păpuși de plastic, cu teste chelioase și fețe zâmbitoare, sporovăind cu multă veselie. Dar voi veți ști că în spatele oglinzii sunt mii de piciorușe încâlcite și vă mai spun, în pantofiori de argint. Voi ați văzut cum oamenii bogați își țin averile în săipuri. Ouă de oțel prinse în ou de plumb, strâns într-un ou de piatră. Păianjeni săipurile noastre. Ai, în curând vom adormi cu toții. Dar dacă credem cei din Broasca Verde că Iisus a murit și a înviat, să credem și că cei ce am adormit vor reveni aici, în birtul ăsta, și o să găsim cu toții în păianjeni sânge curat și proaspăt pentru o lume nouă. Și-a ridicat paharul și l-a lovit de bar și a zis amin. Apoi a zis noroc și s-a întors spre noi și a scos briciul.